Bună ziua tuturor! Astăzi voi vorbi despre Iliada, războiul troian scris de Homer, proiect realizat de Crișmare Constantin. Prezentarea cărții, genul epic, specie, poem epic, forma, scris în versuri, structura, 24 de cânturi, data apariției, secolul 9-7 înainte de Hristos, autor, Homer, context istoric literar, literatură grecească. Referarea motivată a lucrării. Am ales să explorez Iliada de Homer dintr-un interes profund față de istoria calului troian și implicațiile războiului asupra mitologiei grecești. Intriga. Povestea începe în mijlocul conflictului grec. Ahile se retrage inițial din lupta contra troienilor, dar devine în acțiune. Opera explorează eroismul, conflictul uman și intervenția zeilor greci în evenimentele războiului. Povestea atinge apogeul cu moartea lui Hector și cu recuperarea corpului său. Cele trei elemente de structură. Cronotop. Locul acțiunii se află pe câmpia din fața Troiei, malul Mării Mediterane, Turcia contemporană, muntele Ida. Timpul acțiunii, o perioadă scurtă de final din cei 10 ani ai războiului troian, între secolele 9-7 înainte de Hristos. Personaje. Dintre ființele umane fac parte Achille, Agamemnon, Ulise, Hector și Priam, iar din zei fac parte Zeus, Hera, Atena, Apollo și Afrodita. Linii de subiect. Disputa dintre Agamemnon și Achille, războiul troian, furia lui Achille, interacțiunile cu zeii, fuga și moartea lui Hector. Tema și mesajul sunt războiul și pacea, iar mesajul costul războiului. Concluzii. Concluzii la intrigă. Într-un război sunt numeroase aspecte necunoscute care influențează soarta taberelor luptătoare. Linii de subiect. Deși zeii oferă sfaturi sau asistență, ei pot și să pună la încercare eroii prin provocări. Tema și mesajul. Victoriile în război vin adesea la un preț ridicat și chiar și eroii cei mai viteji suferă pierderi personale și experimentează suferința. Mulțumesc pentru atenție!